Salut și bine v-am găsit la un nou video de pe acest canal. Acest canal se numește Francesca Jocuri și în acest video o să fac un joc foarte frumos. Este primul meu video și o să postez numai jocuri pe fiecare zi. Și acest joc m-am gândit să-l descarc și este ceva de frizer ca să tunzi. Și hai să-i dăm drumul de la prima fetiță. Hai să-i dăm bine. De-abia s-a dus 42 de secunde. Haide să-i dăm așa bine cu uscătorul. Ai, ce mișto e acest joc, că chiar îmi place. Așa. Și sora mea e aici, o soră care are 11 ani și împreună cu mine să îi dați și ei un subscribe pe YouTube, se numește Erica Jocuri. Și hai să trecem la treaba noastră. Să-i lăsăm așa părul. Și acesta ce ziceți? Ce vreți? Eu cred că ce alegeți, să o tun sau să-i las să-i fac părul lung. Eu cred că este bine să-i facem puțin mai lung părul. Adică hai să-i facem lung. Este frumos, nu? După aceea o tundem aici puțin. Wow, ce frumoasă e! Așa. După aceea să-i tundem mai lung. După aceea să așezăm cu peria. Wow! Ce frumos am făcut-o! De față cum era ea înainte. Închide puțin ușa, scuzați muzica. Da. Scuzați muzica. Eu fac jocuri, nu numai jocul acesta, o să fac mai multe jocuri, să aveți Gear, mai multe, le-am descărcate și mai încolo le joc. Așa, după aceea să-i facem așa, frate. Și hai să-i băgăm culoarea galben. Așa. Și să-i punem un lănțic. Acesta este foarte frumos. Lănțicurile, pălările, toate astea o să fie amintire. Da? Și a mai rămas ochelari. Ia uite, acesta îmi place. Frumoasă e. Acum să facem o poză amintire. Ia uitați cum e acum și cum era înainte. Ia uitați, aceasta prima e ea. Hai să trecem la următoarea fetiță. Așa, să spunem bine. Așa. După aceea facem așa. Așa. O să-i fac așa ceva gen pe ochi. Wow! Este într-adevăr frumoasă. Eu vreau ceva din așa pe ochi. Dacă nu merge... Wow, uite, așa vreau eu. Nici chiar pe ochi. Ia uitați. Dar aici se mă enervează că crește aici. La mie îmi place părul acela lui creș. Așa, stai, acum să o facem. Nu. Așa. Și ca să zică că are părul prins în coadă, ceva gen. Așa. Așa. Acum, da, de ce crește firile alea? Tu nu mai te râde.
Așa. Și hai să-i facem și aici. Nu, ia uitați, crește sus, bă. Ia uitați ce frumos e. Închide ușa. Și acum o să-i facem așa, scuzați muzica. Cred că e a doua oară când zic sau. Așa, ce frumos este cu părul negru. Și acum să punem în ciclul acesta. După aceea asta. Și după aceea să-i punem niște hârtii. Uitați, acesta e frumos. O poză, ia uitați ce frumoasă e. Nu știu sigur dacă o să-i fac pe toți astăzi. A doua fată este aceasta. De-abia s-a dus 5 minute și 55 de secunde. Spălăm bine. Oh, mi s-a dus bateria, nu mai am multă. Apoi, haide repede să asta în cap. Și hai să dăm cu stătorul. Și uitați cum vreau să-i fac tot când așa. Nu fi frumoasă, hai să mai facem încă o dată rotund. Așa. Și eu zic să-i mai sfăscă puțin părul, cum sunt... Îmi facem așa părul lung. Așa. Asta e foarte lung, acum îi dăm cu uscătoria, uitați ce frumos e. Și acum hai să-i facem să-i o tundem așa, ia uitați ce frumos îi stăm. După aceea să o facem dreaptă. Acum este 7 minute și 26 de secunde. Acum o să-i facem părul negru. Negru cu alb, ce ziceți? E frumoasă, nu? Zici că e sia. Da, să mai pun negru puțin pe aici, ce ziceți? Așa, este foarte frumoasă. Și să-i punem un lănțic. Hai să de aur. Și să-i punem... Să-i punem asta, pălăria. Să-i punem niște ochelari de gen aceștia. E foarte frumos. Și acum să facem o poză. Cum v-am spus din nou, eu nu o să-i fac pe toți pentru că, ia uitați, sunt foarte mulți și mi se duce bateria. Haideți acum să facem și un băiat, să facem pe ăsta. Da. Îi dăm cu săpun, apoi cu apă. Este împreună și cu mine, sora mea aici, să-i dați și aici un subscribe pe YouTube. Este trecută Erica Jocuri, Erica Dezlegat Jocuri, Erica Pa Jocuri. Și ea postează mereu. Câteodată dacă vrem, ne jucăm amândouă pe... Ea pe telefonul ei, eu pe telefonul meu. Și o să filmăm și să ne vedem așa. O să apară aici o cameră și o să ne vedem. Da. Și acum hai să-l punem. Da. Așa. Eu zic să facem drept, pentru că e drept. Nu drept. Așa. Asta era el înainte. Hai să-l facem așa. Și ce zice să-i băgăm un portocaliu. Wow, e frumos, nu? Hai să-i dăm asta și cu pesul acesta. Niște ochelari.
Să punem așa. Oh, să ne facem o poză. Yes! Mai fac încă 3 băieți.